Un grup de laici din Botoșani, împreună cu părintele Aloisi Fechet, vicar episcopal pentru viața consacrată, părintele Toma Rediu, paroh și decan de Onești, și părintele Iulian Ceobanu, paroh de Moara, au participat la un pelerinaj organizat de Fiicele Maicii Domnului a Milostivirii, în perioada 8-13 aprilie, la Savona, în Italia. Programul zilelor de pelerinaj a debutat cu vizita la sanctuarul din Savona, trecerea prin Poarta Sfântă, urmată de Sfânta Liturghie, prezidată de Monsignorul Vittorio Lupi, episcop de Savona. Grupul de pelerini români s-a manifestat prin cântece în limba română și latină. În zilele următoare s-au vizitat sanctuarele Pruncului Sus din localitatea Arenzano, Mănăstirea Fraților Capucini din Savona, casa în care s-a născut Sfânta Maică Rozelo din Abisola, biserica unde a fost botezată și Catedrala Episcopală. Fiicele Maicii Domnului a Milostivirii au fost fondate de Sfânta Maria Giuseppa Rosello în anul 1811, la Savona, în Italia. Carisma lor este milostivirea. În dieceza de Iași sunt prezente la Botoșani din anul 2002. Luni 11 aprilie, în parohia Sfinții Apostoli Petru și Paul din Răducăneni a avut loc întâlnirea preoților din decanatul de Iași, moderată de părintele decan Benone Lucaci. Mai întâi s-au prezentat principalele puncte discutate la Consiliul Presbiteral din 3 martie, a urmat prezentarea inițiativei Pape Francis pentru susținerea Bisericii din Ucraina printr-o colectă specială la 24 aprilie. S-a amintit de asemenea despre exhortația apostolică posinodală despre iubirea în familie, Amoris Laetitia. S-au făcut propuneri pentru noul Consiliul Pastoral și pentru oficiile curiei diocezane, iar la final cei prezenți s-au rugat împreună ora medie în biserica din Răducăneni. În zilele de 12 și 13 aprilie, la Fatima, în Portugalia, a avut loc sesiunea de primăvară a Adunării Generale a Federației Asociațiilor Catolice din Europa, care militează pentru drepturile familiei tradiționale. Au participat 23 de reprezentanți din 13 țări ale Europei, inclusiv din România. Documentul lansat în România la 31 martie, intitulat 50 de propuneri de măsuri de politici familiale pentru România, a fost considerat de participanți extrem de interesant și util. Reprezentanții Poloniei, de exemplu, au cerut cât mai multe detalii pentru a face și ei propuneri similare în țara lor. Următoarele două întâlniri ale Adunării Generale a Federației Asociațiilor Catolice din Europa vor avea loc la Bruxelles între 18 și 19 octombrie 2016 și la Roma între 14 și 15 mai 2017 pentru a sărbători cei 20 de ani de existență ai acestei instituții în audiență la Sfântul Părinte. Papa Francisc a făcut o vizită de scurtă durată, dar cu o mare încărcătură simbolică, sâmbătă, 16 aprilie, în insula grecească Lesbos. În timpul zborului spre Lesbos, Papa spunea jurnaliștilor: este o călătorie un pic diferită de celelalte. În călătoriile apostolice noi mergem să facem atâtea lucruri, să vedem oameni, să vorbim, este și bucuria întâlnirii. Aceasta este o călătorie marcată de tristețe. Noi mergem să întâlnim catastrofa umanitară cea mai mare după al doilea război mondial. Pe insula Lesbos, Papa s-a întâlnit cu refugiații din tabăra Moria și a semnat declarația comună împreună cu sanctitatea sa Bartolomeu, patriarh ecumenic de Constantinopol, și prea fericirea sa Ieronimos, arhiepiscop de Atena și al întregii Grecii. Întâlnindu-se cu cetățenii orașului, Papa le-a spus acestora: voi, abitanti di Lesbos, voi, locuitori din Lesbos, demonstrați că în aceste ținuturi, leagăn de civilizație, pulsează încă inima unei umanități care știe să recunoască înainte de toate pe fratele și pe sora, o umanitate care vrea să construiască punți și fuge de iluzia de a ridica țarcuri pentru a se simți mai sigură. De fapt, barierele creează diviziuni în loc să ajute adevăratul progres al popoarelor, iar diviziunile, mai devreme sau mai târziu, provoacă ciocniri. La întoarcere, Papa a luat la Vatican 3 familii de emigranți, în total fiind 12 persoane. Sâmbătă 16 aprilie, 11 copii din Leida și Tarragona, însoțiți de familii și de o mare parte din comunitate, au avut ocazia și onoarea de a-L primi pentru prima dată pe Iisus în Sfânta Euharistie, în sanctuarul Marian de la Montserrat, Spania, din mâinile părintelui Adrian Burcă.
Cu flori în mână, purtând în suflet cântecul Venim o prea curată, cu inimi iubitoare să-ți punem fiecare o floare pe altar, creștinii s-au îndreptat către Maica Domnului, salutând-o fiecare în parte, apoi adunându-se în capela unde s-a celebrat Sfânta Liturghie. Copiii au primit prima Sfântă Împărtășanie, au urcat prima treaptă pe drumul credinței, iar cu fiecare împărtășanie vor crește în calitate de creștini. În perioada 12-17 aprilie, în parohia Luncaș, au avut loc misiuni populare, predicator fiind părintele Felician Tiba, coordonator al oficiului pentru familii. La liturghia de încheiere a fost prezent și preasfințitul Petru Gherghel. Predicatorul a spus celor prezenți că familia este semnul milostivirii lui Dumnezeu pentru această omenire și de aceea trebuie să o apere, să o prețuiască și să o propună mai departe generațiilor care vor veni, așa cum la rândul lor au primit-o de la părinți. Prezent la încheierea misiunilor, preasfințitul Petru Gherghel a încurajat familiile să trăiască în mod cât mai frumos viața în doi, pentru a da un exemplu cât mai bun propriilor copii. La final, excelența s-a împărțit binecuvântarea apostolică. Preasfințitul Aurel Perca a prezidat duminică 17 aprilie Sfânta Liturghie în Catedrala Sfânta Fecioară Maria Regină din Iași la ora 11. Au concelebrat preoții Benone Lucaci și Iosif Ienășoaie. Predica a fost ținută de părintele Benone Lucaci, parohul comunității, care a vorbit despre lumina aprinsă în noaptea de Paște. Misiuni populare s-au desfășurat și în parohia Gheorghe Doja, în perioada 14-17 aprilie, predicator fiind părintele Lucian Farcaș, care a folosit ca material pastoral două parabole comune, respectiv parabola fiului risipitor și cea a samariteanului milostiv. În Duminica Bunului Păstor, 17 aprilie, ministranților din parohia Sfântul Nicolae din Bacău le-a fost încredințat mandatul de a sluji la altar după o perioadă de pregătire. La liturghia de la ora 12, cea a copiilor, ministranții, număr de 30, au plecat în procesiune având în mâini cotele de ministrant. Părintele Isidor Dâscă, decan de Bacău, a prezidat această sfântă liturghie alături de părintele Andrei Coceanga, responsabil al oficiului pentru vocații, și părintele Paul Căliman, responsabil cu ministranții în parohie. După cuvântul de învățătură, cei 30 de ministranți și-au auzit numere și și-au exprimat dorința de a sluji la Sfintele Liturghii, au spus că știu care sunt valorile necesare pentru o astfel de slujire și au promis că își vor asuma cu conștiinciozitate aceste îndatoriri. După care și-au exprimat și public această dorință. După ce cotile de ministrant au fost stropite cu apă sfințită, ministranții le-au îmbrăcat cu demnitate. Pregătirea ministranților pentru această sărbătoare s-a realizat și printr-o zi de reculegere la surorile maestre Pie Venerini în ziua de 9 aprilie. Duminică 17 aprilie a reprezentat pentru 19 copii din parohia Sfântul Francis de Assisi din Cleja o zi cu totul specială, pentru că l-au primit pentru prima dată pe Iisus sub chipul pâinii și a vinului în cadrul Sfintei Liturghii celebrate de părintele paroh Iosif Demeterc. Sâmbătă, copiii s-au apropiat pentru prima dată de scaunul de spovadă, locul întâlnirii personale și tainice cu Dumnezeu, iar duminică dimineața, în sunetul clopotelor și cu lumânări în mâini, copiii au pornit în procesiune până în fața altarului, dornici să trăiască momentul special al întâlnirii cu Iisus. Imediat după predică, cei 19 copii, purtând lumânări aprinse în mâini, au reînnoit promisiunile făcute de părinți și nași la botezul lor. La final, fiecare copil a primit o amintire pentru a nu uita niciodată bucuria acestei prime întâlniri cu Iisus Hristos din Sfânta Împărtășanie.